Hello, suntem la numărul 35. Montăm transmisia axul cardanic și aflăm că în aprilie 2011 Carl Edwards este prima persoană care câștigă un concurs NASCAR la volanul unui Mustang. Putem spune că acesta este încă o parte din istoria superbă a Mustangului nostru. De fapt, este o parte care se adaugă la istoria Mustangului nostru. Bun, a trebuit să montăm axul cardanic. Ansamblul este simplu, trebuie să adăugăm două bucăți și avem o parte cu T, o parte simplă. Avem trei șuruburi MP1, avem 4 șuruburi MP2. Va trebui să folosim 3 șuruburi MP2. Ca să fixăm transmisia cardanică. Sunt șuruburi simple, subțiri, unul merge în mijloc. Și încă două, câte una în fiecare parte extremă. Bun, după ce avem toată transmisia aceasta, vom folosi două șuruburi MP1. Iar aceste două șuruburi ne vor ajuta să montăm transmisia cardanică pe mașina noastră. Țineți minte că avem diferențialul acesta în formă de T acolo. Bun. Transmisia cardanică va veni cu partea asta în formă de T în interior și va trebui să îl ridicăm puțin și să fixăm transmisia aceasta cardanică în aceste două găuri de jos. T-ul acesta ne ajută să introducem partea aceasta cardanului, iar acum suspensia poate să se miște independent față de cardan care va fi prins în șuruburi. Se vede transmisia noastră, o parte vine în această gaură. Din punct de vedere constructiv, este foarte interesantă ideea ca să mențină cardanul fix, să fac un T pentru punte din spate ca să joace. Oricum, mișcarea nu este una foarte mare, deci nu prea văd să fie probleme din punctul ăsta de vedere. Au mai redus puțin și ei din costuri și au putut să ne dea o machetă fenomenală. Vom trece la numărul 36.